Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Andrei și azi vom juca din nou seria noastră de FIFA Mobile World Cup cu Costa Rica. O echipă mega slabă, părerea mea. Și cu cea mai slabă echipă, o echipă foarte slabe. Am numai 62, 63, aveam și un 7. Și vom face un gol dat un jucător mai bun. Adică dacă eu voi da 4 goluri, voi băga 4 jucători. Dar, dacă eu voi da 4 goluri și adversarul îmi va da 3, eu voi băga decât un jucător. Adică cu câte goluri am eu mai mult decât adversarul. Sper că ați înțeles și hai să începem. E primul meci cu Franța, am început de repede. Hai să vedem. Bă, dacă ies din grupe, e ceva, adică e echipă mega slabă. Nu că slabă, că e slabă e primul 11 care chiar a fost la mondial. Bă, dar vezi că bine, aș veni direct cu un corner. E slaba aia care a fost la mondial, apoi rezervele. Bine, rezervele, nici rezervelor, ceva de gen. Mă, ce aleargă ăsta? Păi, hai mă, că la tine zice la căzut. Mamă, ce l-a încurcat pe Bogba ăsta. Da, chiar Franța aici cu primul gol. Ce spuneam? Bă, da, bă, dar nu mai dau ăștia golul. Cum e așa bună Costa Rica? Ai că e bună, deja ne-am luat gol. Hai că mai... Ia, băieți, primul atac al meu. Care poate chiar iese ceva din... Hai că mai iese ceva din el. Hai că a ieșit ceva. Bine, bă, ce gol a dat. Ce a făcut, bă, Loris? Deci o să trebuie să mai revedem. Deci centrarea acolo te doare capul. Și Loris asta s-a uitat. Și iarăși Franța atacă aici. Nu mai da, bă, gol. Bine, portar. Nu mai băgăm până vaz dacă câștigul în meci. Și dau mai multe goluri. Nu mai intră în avaz românească. Nu mai intră în românească. Bă, ce-a făcut? De ce n-a șutat? De ce n-a șutat? Ce-a fost, mă, offside? Faul, ce-a fost? Nu-mi dau seama ce-a fost. Și șutul! Șutul care e gol! 1-0! Al doilea atac, foarte bun, gol! 2-0, Croația, Costa Rica. Și atacă și Croația, primul atac al Croației. Mamă, băieți, mi-am luat roșu. Mamă, și n-au, deci eu sunt obligat să-l schimb pe ăla, neapărat, deci trebuie să fac să rămân măcar cu un jucător. Dacă nu știu ce. Mamă, ce ratare. Mamă, ce mingea în fața asta. Și centrare, nu dă centrare, vrea să ia el golul. Nu, pasează până la urmă. Mingea scoasă aici, regulamentar. Și corner pentru Croația. Și mi-a dat gol. Mi-a dat gol Croația. Ce s-a întâmplat, bă? Dar nu l-am faultat. Penalti! Bine, bă, penalti! Zic că nu-l apără. Bine! Nu mi-a apărat penaltiul și poți să-l bagi pe nava și pe cel care și-a luat roșu dacă nu mai primesc un gol. Cred că o să se fluiere, să nu mai dea un gol atât, că vreau să-mi păstrez. Nu! Băi, duceți-vă, bă! Nu! Bine, ratare! Bine, m-a salvat! Pe cămă și clar nava să-mi poartă. Începe cu bă, nu pot să zic. Nu pot să zic țara. Nu contează, știți voi țara.
Centrare care sigur nu va... Bă, dacă e gol. Bă, gol, așa repede! Nu atacă bine iarăși. Nu! Da, se pare că se face până la urmă 1-1, băieți. Cornerul bate repede și capul n-a făcut nimic. Și Taremi ajunge la minge. Fugi. Ok, s-a terminat meciul. Sper că m-am calificat din grup pe toamne. Cu Germania. Și chiar mi-e frică de german că mă pot scoate de la mondial. Fiindcă au o echipă destul de bună, germanii. Hai că am și intrat. Și... Ok, corner. Corner bine bătut. Hai că nu mai e bine. Și devie... Așa. Șurle singur. Ai de nu îl scoate. N-a făcut nimic cornerul. Și nu e... Ai, bine, măcar e cineva în defensivă. Poate e Werner. Aici l-a încurcă pe Werner. Bine, l-a încurcă pe Werner. Kimmich. Joshua Kimmich. Și... Nu ieși. Na. Și atac bun. Nu cred ce ratare, Sané! Cea mai mare ratare de la mondialul ăsta. Și da, mi-a dat gol Werner. Băieți, cred că am ăsta e, da, 1 minut. Ei atacă, nu eu. Da, cred că s-a cam dus mondialul. Da, clar s-a dus. S-a dus mondialul, se pare 2-0 în ultimul minut, da. Bă, chiar a jucat bine oricum Costa Rica, adică a ieșit din grupe, mă mir. Și da. Cam atât a fost cu acest video. Eu am fost Andrei. Pa, pa.